Uitați. Uitați. Acesta e pachetul. Vedeți? Acesta e pachetul și să-l desfacem. O să așteptați puțin. Vedeți? Aici este Rafael. Aici este Donatello. Aici este Michelangelo. Și aici este aici este domnul Leonardo. O să desfac pachetul. Și aici avem cele din film. Aici îl avem pe Michelangelo, Donatello. Acesta este Leonardo și Rafael. Cum puteți observa, are un cuțit aici. Leonardo are săbile, dar le are în spate, vedeți? Aici are un băț și el le are în spate. Așa, o să vă acord un timp ca să desfac pachetul. Așa, acum să încep. Aici avem armele. O să tai eu pe filmare să nu văd. Fratele meu o să vă arate ceva. Ia uitați aici niște ăștia de doctor și nu vă mint că sunt așa, sunt fratele lui Andrei și o carte care a fost citită și un stetoscop adevărat dacă vreți să știți. Și stai să vă arăt ceva. Uitați, niște lei din plăși, sunt foarte frumoase. Mie îmi plac din să fiu, dar nu știu ce e cu ei, da. Vedeți, stați un pic să vă mai arăt ceva. Uite o bandană, dacă n-am văzut vreodată o bandană. Numai că e fără găuri. Și o să vă mai arăt ceva, da. Să nu foarte stați, acum o să reîncepem la Andrei. Așa. Acum o să vă arătăm. Aici este Rafael. Rafael e cu bandana roșie. Vedeți? Cum arăți fratele meu, are o bandană, dar este cu găuri. Bandana roșie. Are o carapace, după cum vedeați. Are un echipamentul de să țină cuțitele. Și o să vă arăt cum îi stă cu armele în mână. Deci, arată-le și tu armele. Aici sunt armele. Rafael i-am pus armele în mână. De-aia nu le-am mai vedeți pe ale Rafael acolo. Și uite aici sunt. Asta este bățul lui Doni. După cum vedeți. După cum vedeți, asta e bățul. Aici sunt. Katana. Cănaț. Asta e Rafael cu săbile în mână. Vedeți? Cam așa este. Acesta este Doni. Doni are un băț. Uite. Se pune la loc. Uitați. Cam așa este. Asta este Michelangelo.
Michelangelo are niște chestii pe nume Nunchucks. Frate Andrei Nunchucks, care se pune în mână. Așa, se învârt. Și ăștia sunt Nunchucks. Așa se învârtă. Și arată pe ultima. Acesta este Leonardo. Are bandana albastră. Acesta o are mov. Și el o are portocalie. Și el o are albastră. El are katana, care cam așa este cu ea mână. Vedeți? Și poate să se lupte cu altcineva. Spre mine, uite. Tocmai la amândoi le-a căzut o catară și un cuțit la mână. Și o să vă arate Andrei și cum. O să vă arate și pe spatele pachetului, că mai e ceva. Așa. Și cam ăștia sunt. Arată-le și spatele pachetului. Și se pot bătea. El poate să dea cu bățul, el poate să dea așa. Una de bine să vă arăt că de așa. Pe spatele pachetului mai avem așa ceva. Acesta este un joc. Dacă doriți, puteți să-l descărcați. Puteți să câștigați mai mult bani. Și uite aici scrie cum îi cheamă. Leonardo, Michelangelo, Rafael și Donatello. După cum puteți vedea, aici sunt cele din film, Ninja Turtles. Și aici avem jocul. Dacă doriți, puteți să vi-l descărcați. Este gratuit. Oricum. Vă mulțumesc pentru atenția acordată și data viitoare. Pa, pa!